asta sau asta, Kinder Bueno sau copie Lidl. În primul rând, sugerez să aveți mereu o foarfecă la voi pentru că e greu cu desfăcutul la Bellona. Ăsta se desface mult mai ușor și are acea tehnologie de desfăcut gumă ca să nu te murdărești. Oricum, Bellona pare mult mai sensibilă la temperatură, după cum observăm aici. La cantitate este o diferență neglijabilă, dar prețurile sunt interesante. Tabelul ăsta e pentru tocilarii care vor să vadă cea mai ieftină opțiune. Iar dacă nu menționez că Kinder are și cu ciocolată albă, probabil o să fiu împușcat. Să facem blind taste test. Pentru cine nu știe ce înseamnă blind taste test, înseamnă că gustezi legat la ochi, ca să nu fie discrimination. Prima doză băgată are un gust foarte bun, iar când am luat-o pe a doua, a fost clar care e care. Bellona are gust mai ciudățel puțin. Nu aș zice chiar de ciocolată ieftină, dar crema din interior are doar gust de alune, nu și de ciocolată. Deci Bueno învinge.